Hei, salut lumea, sunt Cristian și la un nou episod pe acest canal. De asta dată nu filmăm de pe episodul 1 așa de Cosmin. Salutare! Salutare lume și bine v-am regăsit la un nou episod. De data aceasta jucăm Minecraft The Lab. Primul episod. Jucăm împreună cu Cristian. Salut! Bă, vină înapoi aici. Nu te duci. Mie mi-e foame și nu pot să mănânc. Și mie mi-e foame. Și nu mai pot să dau Aici screen. nu e nimeni. Uite-o pe asta cu 0 din... Gata, uite-o! Asta! Da, 4 din 12, 5 din 12. Gata, am intrat. Hai că nu e Faruk hackerul ăla. Dacă vreți să jucați și voi acest minigame, aveți linkul Cică link. serverului în descriere. Cică... Ce link, mă? Poate IP. Linkul, mă, direct. Cum mă link? Da, așa m-am obișnuit să le zic, mă. Aha, aveți linkul canalului Cosmin în descriere. Dacă vă place acest episod, la mine să strângem 4 like-uri și la el câte vrea mușchiulețul lui. Câte vrei, mă, să strângi like-uri? Nu știu câte o fi la început, acum nu prea mă interesează. După ce îi pune măcar câteva videoclipuri atunci. Uite-l, bă, pe Gigel, gata, îl văd. Doamne, ce am zis, mă, link? Băi, m-am uitat la un episod la X-Lader, zicea: hai, mă, bulangel, bulangel. Mamă, bă, eu urăsc. Deci când îmi dă dodgeball, eu urăsc. Da, e Crazy Paint, ceea ce urăsc eu. Ceea ce îmi place mie. Pentru că tu ești norocos și... E, sunt norocos. Până la minigame-ul ăla, deci de câte ori a început minigame-ul ăla, de atâtea ori am câștigat, crezi-mi. Da, și de fiecare dată. Unde ești, bă, Gigel? Că vreau să... Ăsta-l urăsc. Ăsta sigur pierd. Eu pe ăsta nu cred, nu știu dacă îl pierd. Sunt bunicel la minigame-ul A, ăsta. ăla se uită la mine, nu la ăla. Salut, mă. Ia uite-te și tu, fraierul ăla, nu să dea nea de mine, Cristian. Bă, mă. Uite-te și tu, Doamne, unde găsesc eu Du-te, pe mă, de ăștia, aici. bă? Lasă-mă. Eram pe primul loc, uite-te și tu, ăla vine după mine. Oh, dar nu mai țipa așa. Uite-te și tu, vine după mine. Nu-i pomeni, mă, nici chiar dacă era fanul meu, bă, nu venea atâta. Uite-te și tu. Ia, uite-te și tu. Eu sunt pe locul 3. De ce dai în mine că n-am mai dat în tine? Nu, tu crezi că nu te-am văzut când ai dat în mine. N-am dat în tine, am dat în Flavius ăla, sau cum îl cheamă. Nu sunt pe niciun loc 3 țară. Bă, eu sunt pe un loc. Uite-te și tu, Carlos ăla, de ce ăla vine după mine, mă? Într-una. O fi fan, mă. Ei, fan. Uite-te și tu, ăla tot pe mine, dă! N-ai pomenit Carlos ăla într-una, dă! Locul 2! Da, mă, locul 2, că după tine nu vine nici tata, tu dai... Păi eu doar dădeam în ei, atâta făceam. Doamne, bă, n-ai pomenit, mă! Da, mă, n-ai pomenit. Ce să-ți fac? Cred că o să filmăm o de asta. Carlos Gabriel, nu! Păi ce n-ai, mă, vine după mine? N-ai Bă, pomenit, eu-s da? galben. Tu ce culoare ești? De ce dai pe mine, Cosmine? Te văd că ești verde. Nu mai da în mine. Nu da în mine, că nu dau în tine, înțelege. La 3-a oară, mă, n-ai pomenit așa ceva. A început la sfârșit. Zi. Nu mai da în mine, că nu dau în tine. Când am început. Uite-te tu la Cosmin. Uitați-l, doamnelor și domnilor. Asta e că nu dă el pe mine, dă blue. Uitați-l, l-ați văzut cum dă? Vezi că ai lag. N-am lag. Adina ori aveai lag. Nu aveam, dar nu mai da pe mine. Înțelege? Că mamă, la cât albastru e.
Dă bă în albastru. Dau, dau. Dă tot în albastru, da. Uite-l, bă, n-ai ce să-i faci. Bagă în albastru. Bă, bagă în albastru, bă, unde te duci, mă, tu? Uite în albastru. Nu vezi că albastru e pe primul loc, dă-i în albastru. Un albastru dau, dar în ce dau? Gata, pe locul 3. Bravo, bă, Cristi. Ultima rundă, bă. Oacă mob, ăsta îmi place mie. Salut, fratelo! Salut! Deci n-am nimerit nici măcar unul. Ia vezi, cine e pe primul loc? Mă, dar ce nimeresc? Oh, nice. Ia uite, băie, de dar mai pe primul loc. E de Dark Knife pe... Deci n-am mai luat niciunul de vreo 40 de secunde. Și nici pe în top nu mai sunt. Ce? Eu nici în top nu mai sunt. Și erai pe primul loc. Da. Mă enervează exprimul ăsta că e lângă mine aici și dăm tot ce vede. O să stăm mai în colț, ceea ce e bine. Uite, nu pot să dau de el. N-am ieșit pe niciun loc. Ba da, pe 3. Aha. Am luat locul 2. Ce a avut ăla exprim noroc? Uitați, fraților, am câștigat La și 2 eu. gol a avut noroc. Da, bă. Oricum am luat locul 2. 2 gole, deci eu nu pot să cred la jocul ăla de pe urăsc. Filmăm de 7 minute. Mai filmăm un episod sau atâta? Mai filmăm un episod. Și că un episod. Mai filmăm o dată minigame-ul ăsta? Da, tu ai zis episod. Da, da, din greșeală. Bă, eu zic să încheiem episodul aici. Da. Deci, fraților, cam atât și cu Dacă v-a acest... plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și ne revedem data viitoare. Pa, pa! Ciao.